Bună ziua, bun și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Sunt răcit pognă și haideți să intrăm în noastră. ...85 consumă. Da, hai să filmăm. What the fuck? Filmat un Vedeți? Asta am făcut noi în episodul de ieri sau nu știu cum asta. Și acolo avem noi casă, dar mergem cu forță ca să ne luăm niște zile, că a fost cu copac la vremea aici. Uite mă, da, cred că copac. Bă, am frunze, nu am frunze. Trebuie foarfecă, stai bă, prea mare, am fost să mai fac mai mult. Și copacul ăla las așa că arată foarte bine. Ia să mergă la 45. Puteți să le ascundem. Am pus un par, niște torțe aici, dacă vă trebuie ceva nu le fac așa. Și hai să ne culcăm, că se face noapte. Și eu o să mergem la vânare, care că bucați. Și abia aștept să facem ender. M-am gândit că o să arăt mai bine dacă am făcut așa și... N-avem ce face, trebuia mașina. Vedeți? Când o să facem roșii de redstone, o să punem și redstone. Hai să fac alea. De gravel, nu pun eu gravel, n-am ceva dirt. Bă, dirt, mă, când îmi trebuie lungă. Am două bucăți de blan, dar nu pot.
Vedeți, asta este mina noastră. Deci am tras eu tot. Vedeți? E frumoasă, e frumoasă, fratele meu. Așa mină rar mai vezi. Mai ales la un YouTuber de 11 ani. Să știți, dacă nu știați până acum, toporul este mai bun ca sabia. Prea tare merge lopata asta, să-mi fac una de iron. Unde ești? L-am toporul. Hai să mergem. Mai deja 5 minute, 7 minute. Hai că facem și partea a doua de la video. Să-mi bag piciorul de eu înțeleg. Ce dracu e aici? Am văzut care până acum. Bun. Aici n-am pus nimic. Aici n-am pus nimic. Aici n-am pus de asta. Și aici o să punem de asta. Să facem niște cărbuțiți. Deci, clar. Ce să faci și de... Oh! Trebuie o barcă. Ce nu-mi dai acum o barcă? Stai mă, eu nici nu am de ele. Trebuie o barcă. Barcă. Ies și intru iară. Tot acelea sunt. Am căzut coidul ăla. Nu lasă fără barcă, mai rămas pe jos.
bine că am venit. Ce mă bucur, am găsit niște lucruri. Să ne fie de ajutor. Nu sunt sigur că asta o să ne fie de ajutor, pentru că putem să facem torțe foarte multe și stai să mă gândesc. Păi, du-te, mă, că nu mai sap. Sumpele prea mult inventarul. Și mai mult am venit pentru așa ceva. Oh, tancul. Bă, vreau să sparg ceva și cade tot. Pana mea. Nu să-l faci că ce crezi. Te iau nisip. Vreau să trecem rul. Eu nu vreau să fac asta, dar nu-mi place. Și cred că aici o să se încheie și episodul nostru de astăzi. Nu mai îmi găsesc skinsul. Ah, ba da. Bun. Voi a fost Mihai și voi v-ați luat Mihai. Pa, pa!